Haide să vedem cine va câștiga concursul de 1000 de abonați. Am aici deschisă pagina random.org și aici am lista persoanelor care s-au înscris la acest concurs. După cum vedeți, persoanele care m-au dat follow și pe Instagram sunt înscrise de 2 ori. Așa, și după aceea sunt 62 de intrări. Deci voi intră pe genul 62 aici și voi apăsa generate. Deci numărul 15 este câștigătorul. Deci numărul 15 este Oprea Ana. Oprea Ana, văd că mă urmărești și pe Instagram. Te rog frumos să mă contactezi pentru a intra în posesia premiului. Felicitări încă o dată. Contactează-mă, te rog frumos, pe Instagram. Haideți să începem cu videoclipul de astăzi, care este despre produsele terminate. Am aici o cutie plină cu produse pe care le-am terminat în ultimele 6 luni sau ceva de genul, deci aproximativ 6 luni de zile. Deci fără să mai pierd vremea, haideți să încep și să vă arăt produsele pe care le-am terminat în ultima vreme. Nu am o ordine anume în care vreau să vi le arăt, pur și simplu le voi lua cum îmi vine la mână și vi le voi arăta. Deci pentru început am aici două produse de curățare. Este același produs de curățare despre care tot v-am vorbit pe canalul meu, cred că v-am zăpăcit cu acest produs, dar eu îmi curăț fața în 2 pași. Când am machiaj pe față în mod special, îmi curăț tenul în 2 pași. Și acesta este primul pas. Este un ulei de față, un ulei de curățare și mă ajută ca să îndepărtez machiajul, descompune pur și simplu machiajul de pe fața mea, ca apoi să folosesc produsul de curățare normal, care este acesta de la Elemis, și îmi lasă fața foarte curată și foarte proaspătă. Cred că nu voi înlocui niciodată acest produs de curățare, acest ulei de curățare, pentru că îmi place la nebunie. Am folosit 2 sticle în ultima vreme, deci da, îmi place mult, ce pot să spun. Este extraordinar, îl recumpăr și îl recumpăr și îl recumpăr la nesfârșit. Apoi, după cum deja v-am arătat, am acest produs de curățare, gelul de curățare sau crema de curățare, pentru că este mai mult o cremă, de la Elemis. Din nou v-am povestit despre acest produs pe canalul meu de foarte multe ori. Cred că toate produsele pe care le am sunt produse pe care deja le știți, dar vă voi arăta oricum ce am terminat ultima vreme. Din nou am două sticle pe care le-am terminat, sau două flacoane, cum vreți să le numiți. Și am un videoclip special pentru acest produs. Voi lăsa un link pe undeva pe aici, nu știu exact unde va apărea, dar da, îmi place la nebunie și acest produs. În momentul de față, tenul meu arată cam razna, pentru că am un tratament special care îl folosesc pentru petele pigmentare și din cauza acelui tratament, tenul meu trece prin schimbări majore, ba este foarte gras, ba este foarte uscat, într-o zi într-un fel, într-alta este în alt fel și am observat că acest produs de curățare nu funcționează la fel de bine cum obișnuia să funcționeze pe tenul meu, dar știu că nu este produsul, este pur și simplu tratamentul pe care îl folosesc. Și în momentul de față încerc și alte produse de curățare, dar în același timp continui să-l folosesc și pe acesta. Apoi, alt produs de curățare, dar acest produs de curățare nu-l folosesc pe față, este un ulei de curățare de la Avon și se numește Lightweight Cleansing Oil. Deci arată cam așa. Și eu folosesc acest ulei de curățare pentru bureței de machiaj. Eu am o tehnică anume, spăl bureței într-un anumit fel și sunt foarte curați tot timpul, dar implică folosirea unui ulei de curățare. Și obișnuiam să folosesc acest produs de curățare și pentru bureței, dar foloseam o sticluță destul de repede și acesta este un produs mai scumpuț. Și m-am gândit că nu pot să continui să fac acest lucru pentru că în loc să mă țină o sticlă, nu știu, un flacon de acesta 3 luni, mă ținea o lună jumate sau ceva de genul. Și am spus, am nevoie de ceva mai ieftin pe care să-l folosesc doar pentru bureții de machiaj. Și atunci mi-a fost recomandat acest ulei de curățare de la Avon, care este mult, mult mai ieftin și de atunci îl folosesc doar pe acesta pentru bureței de machiaj. Și sticluțele acestea de la Avon nu au pompiță, deci au așa un capac, un dop cu o găurică mică în mijloc și este foarte enervant pentru că nu ai control asupra produsului foarte bine. Adică nu poți să controlezi
exact cât ton cu sticluța. În schimb, când ai pompiță, poți să controlezi mai bine o pompiță, două pompițe, trei pompițe, câte vrei. Și atunci ce am făcut? Am turnat produsul în alt recipient, am turnat acest produs din aceste sticluțe într-un recipient care are pompiță. Dar deja am terminat. Deci aceste două sticluțe, chiar dacă sunt goale, am terminat și produsul pe care l-am terminat în alt recipient. Am aici încă o sticluță de la Avon, care este goală, dar pe aceasta de-abia am golit-o în acel recipient, deci, deși este goală, nu pot să spun că am terminat încă produsul. Apoi, ce mai am aici? Haideți să... Un fir de păr. Am și un fir de păr pe acolo. Am mai terminat și acest balsam de la L'Oreal Professionals. Am mai vorbit despre acest balsam într-un videoclip anterior, cred că a fost un videoclip despre produse terminate. Am reachiziționat acest balsam, dar în momentul de față îl alternez cu un balsam de păr de la Moroccan Oil. Deci îl folosesc pe acesta, dar pe lângă acesta îl folosesc și pe cel de la Moroccan Oil. Deci acesta este balsamul. Apoi, ce am mai terminat pentru păr este acest fixativ de la Tony & Guy. Îmi place foarte mult acest fixativ pentru că eu am firul părului subțire, nu-mi încarcă foarte tare părul și este exact de ce am nevoie pentru tipul meu de păr. Deci este foarte, foarte bun, îl recomand. Apoi, tot pentru păr, am terminat și acest șampon uscat. Cum știți, sunt înnebunită după acest tip de șampon uscat, dar acesta e în mod special. Acesta este de la Batiste și este în varianta originală. Am încercat și alte șampoane uscate, dar nu l-am putut înlocui pe acesta, celelalte nu împriesc, nu știu din ce cauză, doar acesta împriește și da, continui să-l folosesc pe acesta. Am aici și aceste rimeluri, acest rimel deja l-am menționat într-un videoclip anterior, îmi place foarte mult, deja am terminat încă un tub și apoi am și aceste rimeluri de la Ciate London și am aici varianta mini, pe care din nou am terminat-o. Mi-a plăcut foarte mult pensula. Nu știu dacă s-a focusat. Mi-a plăcut foarte mult pensula acestui rimel. Deci am terminat varianta mini deja. Ups! Și am aici și varianta mare. În acesta ar mai fi puțin, dar s-a întâlnit destul de mult și mă chinui să mă dau pe la ochi, să mă dau pe gene, pentru că este destul de grosuț, îmi face genele să lipească între ele și nu-mi place. Deci da, am terminat și aceste rimeluri. Apoi am terminat un creion pentru sprâncene, deci vreau să vă spun că îmi place la nebunie. Ups! Acest creion de sprâncene de la Anastasia Beverly Hills. Deja l-am reachiziționat pentru că l-am terminat. Acesta în mod special ce am făcut, poate mă ținea mai mult, dar l-am scăpat pe jos. L-am scăpat pe jos și pentru că l-am scăpat pe jos s-a rupt și am reușit să salvez câteva bucățele care erau mai mari și le-am băgat acolo înapoi, dar am pierdut destul de mult din creion când l-am scăpat pe jos. Deci aveți grijă cu acest creion, să nu-l scăpați. Acesta este în nuanța taupe. Ceva de ce niciodată nu știu cum să pronunț acest cuvânt. Și este Browies, o bineînțeles, am uitat că să spun acest lucru, de la Anastasia Beverly Hills. Dar îmi place la nebunie, deci îmi place la nebunie acest creion. Apoi vreau să vă arăt un produs de curățare. Acesta este de la Nu Skin și este un produs de curățare pe bază de vitamina C. Și nu vreau să spun o prostie mai mare decât mine, deci nu voi spune ce procent de vitamina C are, pentru că nu mai mi-aduc aminte și nu vreau să spun o prostie mai mare decât mine, dar are un procent destul de ridicat de vitamina C și mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult acest produs. Din păcate nu mai pot să folosesc acest produs, deocamdată cel puțin, pentru că tenul meu este total dat peste cap din cauza tratamentului pe care îl folosesc și acest produs usucă tenul puțin, deci nu cred că ar funcționa foarte bine în combinație cu tratamentul pe care deja îl folosesc, deci da, deocamdată trebuie să spun pas, dar sunt sigură că îl voi refolosi în viitor, este extraordinar, recomand cu mâna pe inimă, deci garantat dacă vreți să folosiți acest produs,
dacă s-ar și focusa. Nu știu dacă se vede acum. Deci da, vi recomand cu mare drag. Am terminat și această pudră de la Laura Mercier, îmi place foarte mult, am cumpărat-o din nou, am vorbit despre această pudră din nou într-un videoclip anterior, nu mai mi-aduc aminte care anume, dar este o pudră foarte bună, ține o veșnicie și funcționează foarte bine pentru tenul meu, chiar dacă am tenul uscat sau dacă am tenul mai gras, mai ales în momentul de față, având în vedere că tenul meu este total dat peste cap, funcționează la fel de bine și cu tenul uscat și cu tenul gras, deci da, extraordinară pudra. Am terminat și această bază de la Bobbi Brown. Se numește Vitamin Enriched Face Base și aceasta este varianta mini de 15 ml. Mi-am cumpărat și varianta mare de 50 ml, doar că recipientele sunt diferite, adică ambalajul este diferit. Și voi încerca să pun o poză pe aici, pe undeva, să vedeți cum arată ambalajul pentru varianta de 50 ml. Și acesta este un lucru care îmi displace foarte, foarte mult la acest produs, pentru că îmi place mult mai mult varianta sau ambalajul acestei variante de 15 ml, pentru că este un tub care se strânge și pur și simplu produsul iese așa pe acolo, dacă s-ar și... Da, deci este un tub care se strânge și produsul este pe acolo. Nu atingi produsul cu mâna decât doar atunci când îl pui pe față, adică nu atingi tot produsul din tub. Ei, în schimb, varianta mare este așa, deci o să pun din nou poza, și este varianta cu capac, care trebuie să bagi degetul în acel borcanel pentru a aplica pe față. Și atunci degetul tău intră în contact cu tot produsul. Nu știu, mi se pare că această variantă este mult mai igienică, mult, mult, mult mai ok pentru conservarea ingredientelor din acest produs. Pentru că este mult mai ok să avem acest gen de tuburi care se strâng decât să băgăm degetele în produs. Deci, da, bine că nu trebuie să bagi neapărat degetul, pentru că poți să iei o spatulă de aceea mică și să scoți cu spatula și să pui pe deget sau să pui pe față sau unde vrei tu. Dar faptul că acel produs, când îl deschizi, când deschizi capacul, are mai mult contact cu aerul, în timp își va pierde din proprietăți, din antioxidanți sau mai știu ce conține el. Și de aceea, produsele de acest gen, care se... nu știu, squeezy, din aceste tuburi care se strâng sau produsele cu pompiță sunt mult mai bune decât acele produse care se pun în borcănașele acelea mici să bagi degetul sau care au mai mult contact cu aerul. Acum, în legătură cu produsul în sine, îmi place foarte mult, dar doar în anumite zile. Pentru că, după cum am spus, tenul meu este dat peste cap, sunt zile în care nu mă împac deloc cu acest produs. Sunt zile în care îmi place foarte, foarte mult și tot așa. Deci nu știu niciodată dacă tenul meu va reacționa super ok la acest produs sau dacă tenul meu va respinge acest produs. Nu știu chiar niciodată. Deci sunt zile în care îl aplic pe față și apoi aplic normal fondul de ten și tot machiajul și se menține frumos pe toată durata zilei, nu am nicio problemă. Și sunt zile în care aplic acest produs pe față și la fel aplic din nou fondul de ten și toate celelalte produse și jumătate de oră mai târziu am tenul foarte, foarte gras, îmi iese sebum prin toți porii. Deci, din nou, nu este neapărat vina acestui produs, cât este vina tenului meu, pentru că în momentul de față reacționează foarte diferit și iese dat peste cap. Apoi am aici un fond de ten, două fonduri de ten, trei fonduri de ten de la Estée Lauder. Bineînțeles, Double Wear este fondul meu de ten favorit. Am încercat și alte fonduri de ten. Am încercat de la Bobbi Brown, am încercat de la Lancome, am încercat, nu mai știu acum, nu mai vine în minte, de la Giorgio Armani. Am încercat o grămadă de fonduri de ten, dar nimic nu funcționează pentru mine la fel de bine ca acest fond de ten. Și mă reîntorc la el, adică îmi cumpăr un... și am renunțat. Cred că o să renunț să mai cumpăr alte fonduri de ten decât
în momentul în care, nu știu, o să știu eu că funcționează 100% bine pentru mine, o să mă duc să iau o monstră înainte să cumpăr tot flaconul, pentru că îl cumpăr, bineînțeles, mă uit la review-uri, mă uit pe YouTube, îl cumpăr, spun, o să fie super fondul ăsta de ten și apoi nu funcționează deloc bine pentru tenul meu și, bineînțeles, trebuie să mă reîntorc la fondul meu de ten favorit. Este ok și în momentul de față, cu tenul meu așa de nebun cum este în momentul de față, adică o zi foarte uscată, o zi foarte grasă și așa mai departe, funcționează foarte bine în orice situație și de aceea îmi place la nebunie. Am vorbit despre acest fond de ten la nesfârșit, în nenumărate videoclipuri, probabil ați văzut de nenumărate ori, dar ce să spun, este favoritul meu, ce pot să fac? N-am ce face. Estee Lauder Double Wear all the way. Yay! Da, și am terminat 3 în ultimul timp. Și pentru că toți suntem la fondul de ten, vreau să vă arăt acest fond de ten de la Lancome, pe care l-am achiziționat anul trecut, dacă nu mă înșel, și am reușit să-l termin în sfârșit. Acesta este un fond de ten care la început mi-a plăcut foarte mult. Deci mi-a plăcut la nebunie, l-am recomandat și verișoarei mele, am spus wow, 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 îmi place foarte mult, cred că aproape îl egalează pe cel de la Estée Lauder. Și da, cred că a fost ok, nu știu, aproximativ 3-4 săptămâni, o lună, nici eu nu mai țin minte. Dar apoi, când a început să fie mai cald afară, nu mi-a mai plăcut deloc. Nu știu din ce cauză, dar pur și simplu nu mai îmi plăcea. Nu puteam să-l mai port pe față, pentru că jumătate de oră după ce l-aplicam, tenul meu era foarte gras, era plin de sebum și nu mă simțeam bine, era așa lipicios și nu îmi plăcea deloc. Plus, haide, să spunem, sebum ca sebum, tenul gras, ten gras. Poți să aplici un pic de pudră, mai îl tapotezi un pic și totul, toate bune și frumoase. Dar dacă ar fi fost asta problema, ar fi fost poate ok. Dar asta nu era singura problemă. Problema cea mai mare era faptul că se separa. Adică aplicai fondul de ten, jumătate de oră mai târziu începeai să produci sau începeam să produc foarte mult sebum, deci mi-eșea prin toți porii. Și apoi, nu știu, încă jumătate de oră mai târziu, o oră mai târziu, deci începea fondul de ten să se separe, mai ales aici în zona bărbiei, în zona nasului, nasul, tot fruntea, deci rămâneam fără pic de fond de ten sau se separa într-un mod foarte urât, deci se vedea foarte, foarte urât. Nu, am fost dezamăgită în final de acest fond de ten și mi-a părut foarte rău, pentru că la început am fost foarte uimită de el, mi-a plăcut foarte mult și apoi, dintr-o dată, nu a mai funcționat. E posibil să fie tenul meu, nu știu. E posibil să fie, poate, o muscă, iară. Mi-a intrat o muscă în casă și atât mă enervează. Am o muscă în casă, atât mă enervează, mă duc imediat să o vânez cu paleta. Da, deci spuneam că poate era din cauza tenului meu, nu știu, dar am încercat cu tot felul de baze, la fel. Am încercat să aplic cremă hidratantă înainte, crezând că poate tenul nu este destul de hidratat. Am încercat fără, nimic nu a funcționat, a fost la fel, deci da. Din păcate, nu îl voi mai reachiziona, da. Ok, apoi mai am aici încă un produs de păr. Mai am aici încă un produs de păr, este acest tratament de la Moroccan Oil, este pur și simplu un ulei pentru păr, dar este extraordinar, deci nu pot să vă spun cât de mult îmi place acest ulei, cred că îl folosesc de cel puțin 4-5 ani de zile, 2013-2014, cred că am început să-l folosesc prin 2014, dacă nu mă înșel, dar îmi place la nebunie, este extraordinar, îl recomand cu mare, mare, mare drag, se poate folosi și pe tenul. Iar a venit musca aia, doamne! Doamne, ce mă enervează musca aia la nebunie. Deci se poate folosi și pe tenul uscat, și pe tenul... nu mai știu ce vreau să spun acum. Da, deci când aplicați acest produs, părul poate să fie ud sau uscat, deci puteți să-l folosiți și este un produs extraordinar. Deci vi-l recomand cu mare, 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 mare drag.
că îmi place foarte mult acest produs pentru că nu încarcă firul de păr. Pentru că eu am firul de păr subțire, trebuie să fiu foarte atentă cu ce produse folosesc. Dacă folosesc un produs foarte gras, părul meu se lasă așa foarte mult în jos și nu mai este așa mătăsos și fin la atingere. Și acum vedeți dacă are așa un joc foarte frumos în el, adică este așa bouncy. Dacă aplic produse foarte grele pe părul meu, atunci el se lasă așa în jos și devine așa greu și, nu știu, unsuros și nu-mi place. Dar acest produs nu face acel lucru. Pot să aplic două pompițe fără nicio grijă. Este extraordinar. Este foarte ușor, lightweight. Deci este foarte, foarte ușor pentru părul meu. Extraordinar. Și au și varianta... au și varianta light, aceasta este varianta normală, dar au și varianta light, care este și mai ușoară decât aceasta. Deci imaginați-vă dacă această variantă normală, mie mi se pare că este foarte ușoară pentru părul meu, imaginați-vă că cea light este mult, mult mai ușoară. Și cred că deja am spus că eu îl aplic și pe părul ud și pe părul uscat. Pe părul ud îl aplic înainte să-mi usuc părul, las puțin un prosop și apoi să nu fie foarte, foarte ud, dar nici uscat. Și apoi pe părul uscat îmi place să-l aplic după ce mi-am făcut, de exemplu, buclele. Acestea aplic așa, bine, nu mai am aici, dar aplic două pompițe sau o pompiță, trec puține mâini și îmi netezesc buclele așa frumos cu acest ulei. Deci cam atâta despre acel ulei. S-a schimbat atât de mult astăzi lumina aici în cameră pentru că ba a fost foarte norat, deci acum este foarte norat, ba e și soarele și a fost prea multă lumină, deci da, deci cred că videoclipul de astăzi va fi foarte ciudat pentru că lumina va fi foarte diferită și va varia foarte mult, dar oricum, vă mulțumesc foarte mult că ați vizionat acest videoclip, nu uitați, subscribe, like și share, puteți să lăsați și un comentariu, bineînțeles, cam atât am avut pentru voi astăzi, ne vedem data viitoare, la revedere, pa!